Facem valori în continuare, toți suntem pregătiți să ne distrăm în seara asta. Și acum avem mai cere lumea să uite, Marca a venit singură, cu iubitul unde? Da, l-ai văzut aici în spate. Madalin, vreau să te întreb dacă ai băut. Madalin, vreau să te întreb dacă ai băut vreodată vinul cu borcan. Și cu S-a dubanul. întâmplat vreodată? Și cu dubanul, da. Am băut și cu borcanul și cu vaza. Păi în seara să Dar mergem mai bine cu borcanul, Nicu Palermo! La mulți ani tuturor! Mă bucur că fetele nu s-au luat după ea. Fetelor. Pariul final n-a fost pe ea. Deci nu mai contează. Hai mă, că așa e, ca tine. Rubi, iertați-mă. Nu, vreau să mai zic și eu ceva. Adică Ina are cocoșel? Corect. Ia zi, Jani. Să le întrebăm pe WhatsApp. O avea și eu cu cocoșel. 10.000 de lei. Sunt în buzunarul meu, am plecat. Mulțumesc, Elena. Gheorghe, a fost. Es una producción de Aropi, mi hombre. Dale, mi gente, dale. Ochii tăi mă cheamă și bagă de seamă că nu mi-e teamă de ce văd în ei. Gesturi se trădează, știi că sunt pe fază și te am la rază, știu ce vrei. Dar cu inima piatră, n-am iubit niciodată. Nu mai căut, știu că bate în mine, atinge cu palul să simți cum ritmul e viața din mine, depinde de tine, să fim împreună, trăiesc în lume. Dar tu ai inima piatră, n-ai iubit niciodată. Nu mai căut, o iubire cum nu am mai. Știu că doar nu mai. Nu mai căut, o iubire cum nu am mai. Niciodată, niciodată. Ascolto musica sentendo agonizando, ando, ehi, passo così, scico, centri, sette porti qui, la tua inima piatta, di non mi ca un tren che si dice seggiata, destinati che te tine singure, la missione, bugato in dragoste, cambia per un passione. Non mai come mai, come dire non mai, still press on, mai.
Maria Dragomiroiu, Ramona, Lora, Cătălin, toată lumea pe scenă. Priviți-vă ceasurile, ne apropiem de miezul nopții. 12 noaptea, 2015 în câteva secunde. Ce noapte, ce lume, ce vedete, ce bucurie! Alina, toată lumea pe scenă, Victor, ceasurile, uitați-vă la ceasuri! Nico, what's up la ceasuri! 10 secunde până la miezul nopții, România, ne apropiem de 2015! 7, 6, 5, 4, 3, 2, la mulți ani! La mulți ani! La mulți ani, România! La mulți ani, București! La mulți ani, la mulți ani! La mulți ani, dar să mai e până la mulți ani!
Vrei să dansăm, te simți bine, cu prieteni lângă tine, să fie sănătoși și tari, să avem parte de mulți ani. Vrei să dansăm, te simți bine, cu prieteni lângă tine, să fie sănătoși și tari, să avem parte de mulți ani. Hai, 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 ce mai stai, noroc cu toată lumea să dai, hai noroc, mult noroc, măcar astă noapte n-o fi foc. Hai, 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 ce mai stai, noroc cu toată lumea să dai, noroc, noroc, măcar astă noapte n-o fi foc. La mulți ani! Asta iarnă, iarnă. Dar acum nu mai vine păi să fii supărat mine. Păi de ce să fii supărat? Draguriță, duce-mă, i-am dat pe
trezeam. Le bag greu pe Facebook, le bag.